Spanca ori. Două unde de spanca era da zarpunu unde chiruna, da golul unde nazaka, da maian zlaceau din zlata, la unde muska așa, o gazală. Mata de gol au Gulistan Souri. Mata de gol au Gulistan. Mata de gol au Gulistan Souri. Pui nășom. Reba Râdana Souri. Păi șarohui zănăpui. Păi șarohui zănăpui dăm. Când e destul, Dasman Souri. Zama tanai grewanta kunan. Zama tanai grewanta kunan. Zama de sânizle. Arman Souri. Ma ce pe bam de pasăuli de la. Ma ce de bam de pasăuli de la. Biam era dașat. Arman Souri. Să pe habara de tapul Să pe habara de tapul nășuma nasita tarata Gurban Souri. Zaida tăvărban de poșu Zaida tăvărban de poșu ca să bili vanita Yaban Souri. Zara habara asar nakri pacha ke ni dinar pas abuwan so shoda se wala ambar tempo no tona bedrewa